În România, apicultura este puțin diferită de celelalte țări din Europa. Deși, ca număr de familii de albine, ne situăm undeva la un număr mediu comparativ cu Italia sau cu Franța la 1 milion de familii de albine, poate câteodată 1.200.000. Dar împărțirea familiilor de albine pe apicultori diferă de la una la alta. Undeva în Spania este preponderent marele fermier, care are 10.000 de familii, 20.000 de familii și o organizare tip cooperatist, cu cooperative de gradul 1 și de gradul 2. La noi, acest număr de familii de albine este împărțit pe mult mai mulți apicultori, de nivel mai mic, și așa cum am spus anterior, sigur, calitatea mierii este mai bună din acest motiv, fiindcă nu se face o producție industrială la scară mare cu mii de familii de albine, ci la scară mai mică. Noi, media pe apicultor nu atinge 50 de familii pe apicultor, pe când în celelalte țări, sigur, media este mult mai mare. Adică este mai concentrată la ei producția, la noi este pe o bază mult mai largă. Și baza meliferă fiind foarte diversă, de aici rezultă și o diversitate de sorturi de miere, în așa fel încât se pot enumera destul de multe sorturi pe piața românească. Dacă ar fi mierea de salcâm, mierea de tei, mierea polifloră, dar este și de rapiță, este floarea soarelui, este coriandru, de mană, de pădure. De fapt, orice floare produce mierea specifică ei. Nu avem acele sortimente exotice care se găsesc în Italia sau Spania, ca eucalipt, castan, levănțică, portocal, lămâi. Deci, la culturi cu albinele, este problema că se pleacă pastoral, poate mai mult decât pe vremuri, dar nu e o problemă la păduri, unde mergem și ne găsim locuri. La culturile mari de floarea soarelui de rapiță, inginerii care răspund și care teoretic știu că producția lor crește enorm cu polenizarea albinelor, nu sprijină în mod deosebit stuparii. Deci ei mai repede cer o găleată de miere, încât în loc să sprijine, să dea 100 de litri de motorină, să le creeze niște condiții mai bune în câmp, că se doarme în câmp o lună de zile. Ei nu înțeleg mulți, deci sunt cei care înțeleg. În Balta Ialomiței, de exemplu, ne sprijineau foarte tare din punctul ăsta de vedere. Dar în alte zone nu înțeleg problema aceasta, să o rezolve, că ei sunt loco și lor le crește producția foarte mult. Binele se pierd din alte cauze, deci din bolile care le avem acum, varoza, principala boală, și neexistența unui medicament deosebit în afară de varachetul nostru, care, de exemplu, eu la bio, fiind stupină ecologică, nu am voie să-l folosesc. Și alte medicamente pentru aceste boli sunt destul de rare acceptate la bio, cu un efect mult mai mic decât varachetul care se folosește în mod tradițional de foarte mulți ani. Este o diferență între stupii ecologici și stupii convenționali. De exemplu, eu nu am voie să merg la floarea soarelui, la rapiță, unde cantitățile de miere obținută este mai mare decât la un fânat, să zic, și prețul la mierea pe care o produc eu este mai ridicat, prețul de cost, deoarece cantitatea este mult mai mică. Dar la vânzare, prețul este practic același, neexistind o piață bio în România, o piață bine formată. În urmare, la bio aveți pierderi? La bio avem pierderi mai multe și ca familii de albine, și cantitate de miere, și familia ca atare este mai slabă, deoarece noi nu le tratăm chimic, nu le dăm sirop de zahăr, nu avem voie decât miere din stupina proprie să le dăm, și stupii noștri sunt mai slabi din lipsa tratamentelor. Mierea ecologică nu poate fi practic diferențiată prin gust. Deci un consumator de rând nu-și dă seama că este ecologică sau este convențională. Diferența se face prin niște analize foarte amănunțite, dar calitățile ei sunt superioare unei mieri convenționale. Nu conține antibiotice, nu conține niciun tratament chimic, deci albinele care produc această miere, stupii, așa zis, ecologici, nu au văzut zahăr niciodată. Nu au întâlnit culturi stropite. Deci organismul care ne certifică ne interzice să mergem în anumite zone ale țării, deoarece nu sunt acreditate bio, zonele respective. Cum e
Ca să știe consumatorii exact, toate produsele certificate în realitate ecologice trebuie să apară sigla dată de Ministerul Agriculturii plus sigla Uniunii Europene. Și atunci pot să aibă încredere, dacă există cele două sigle, că produsul este ecologic. E a patra ediție a Sărbătorii Mierii, dar e prima ediție pentru noi. Noi suntem procesatori nou înființați, avem aproape un an de activitate și cu plăcere ne-am prezentat aici, la invitația domnului Victor Mateș de la Pidava. În primul rând, apicultorul are o mare problemă cu finanțarea. Știți că, ca în orice domeniu agricol, sunt foarte puțini bani și în domeniul apicol problema este aceeași, banii puțini. Din fericire, anul acesta o să înceapă un program național apicol care se va desfășura pe o perioadă de 3 ani. Nu mai știu sumele să vi le spun exact, dar 8 milioane de euro în 3 tranșe în 3 ani. Sperăm să nu se revitalizeze, ci să întărească deja temelia apicultorii românești. Problemele procesatorului, în primul rând, lipsa de sprijin din partea autorităților, în ce sens? Ne-am dorit să fim mai mult prezenți pe piață și nu putem pentru că se vehiculează sume foarte mici pe piața apicolă și nu avem puterea, nici chiar dacă ne unim, nu avem puterea să străpungem în supermarketuri și nu avem puterea să străpungem în media cu reclame. Este foarte, știți foarte bine că e foarte scump să ieși pe televiziunea națională. Acolo se vinde cel mai bine orice reclamă și, din păcate, noi nu avem bugetul celor de la zahăr. Primii trei competitori primii trei concurenți din piața apicolă românească cred că însumează undeva în jur de 30 de milioane de euro cifra anuală. Gândiți-vă că nu își pot permite să susțină doar ei, să susțină o campanie mediatică, da, nici măcar la nivel național, nu mai spun de pentru fiecare firmă în parte. Ne-am orientat și am avut ca exemplu pe cei din domeniul laptelui, care au reușit să pună mână de la mână și să facă o campanie națională de sporirea consumului de lapte pasteurizat, în detrimentul celui vândut cu sticla de 2 litri de plastic la poarta fermei. Ne-ar ajuta foarte mult o astfel de campanie. Încercăm, ne-am strâns, să zic, în jur de 15 firme din domeniul acesta apicol și încercăm să facem o asociație interprofesională.